faci? De pus, mă, câte grăsime. Măcar un pește. Uite aici. Ia să vedem. Asta e, mă, asta. Aaa, poți să dai afară când îl tai, mă, nu? Da, nu, mă. Da, și gata. Carne, miel, Aici are grăsime la codă, vezi? înțelegi? Când îl fierb, Exact ca un porc mare, când îl tai. Chiar că tu mânci un entrecot, Am înțeles, tot e clar. are buline și bulin să ăla nu s-a ore cu casara. Așa da. Da, acum vă cred. Acum n-am făcut. Are toate grăsime. Dar nu e în carne. E un pic în carne. La grăsime pe și raționare. Unde mă vezi tu grăsime pe carne? Da, te-ai băgat mâinile în el? Dar nu pare că este nici mai prima, nu pleci. Dar până la urmă te duci și tu, mă? Sau când e? M-am dus așa. Mi-au dus piese, dar... De ce? Nu mâncat poate ce? Ne-au dus două femei. O bunăciune ale. N-ai avut destule acolo în discuție, că ce mai trebuie bunăciuni. Mă, puteți cu ochii numai după pești, toice. Asta nu, pe fond, că... Păi și cum eu după peștile alea să te duci cu oalele, poate că tu-ți cu bobii. Hai, bă, da. Deja? Ai văzut? Au văzut peștile? Și Te tragi o coadă lui Comăsul, că sunt toți primavă, dar nu? După primar de Valențe. Așa s-a făcut ca șarpele, știi? Dar ce mi-ai aruncat? Nu, carne era bună. Gata, ăsta poți să-l urci deja pe bloc. Ia să... Nu. Du-te, bă, ia fai de care e... Așa e Mai luați toată carnea de pe el, toată din... Să rămână mai carcat. Vedeți tot. Dar noi o luăm de sus de aici, mai bine? Ei capul. Da. Mai bine e capul la pește. Ia uite-te la mama. Ia. Ce vrei? Ei, Thomas! Ce pasa, Thomas? O Lucas, care? Ce mai dai? Lucas. Lucas? Ce pasa? Ce ai mai trandafir? Îți place la pește? Ai fi la pescar și este, răi... Doar genunchi. Nico! Nico, dar nu? Cine mergem? Puteți tu? Scot permisul și gata, n-ai treabă. Lucas! Dacă ți s-a părut că i-a ridicat vocea lui Guardia Civilă ăla, deci dacă mă tachinează având permis, păi cred că l-o țină la loc. Dar ce făcut? Bobi? Hai fi steaua lui. Bobi, dar ce făcut, mă? Dar cum își permite aia să-l tachineze de el? Având permis? Ce s-a întâmplat? Guardia Civilă? Eu știam că aveam permis pe Dorena care și mă dădeam la ăla. Băi, cum mai eu permis n-am treabă, băi. Și cort. Și permis și cort. Da. Și pește, n-am. Auzi, cum n-ați ce zice Bobi? Își permite în Guardia Civilă să-l tachineze de el. Nu are copie, dar Guardia Civilă nu știa cine e. Nu știa cum îl cheamă. E o presă bună, să mă zic bun. El pare că Cine e la pușcării? Vrei? Da, mă, dacă aprinde de bogale, ce mai vrei? Mai pe stânga. Dacă mai lași șomaș după aia. Bă, mi-a de nu! Cât au avut capul? Luca de ăsta, n-am văzut ăla pe mai mare. Știți ce? Hai că vor fetele astea un pic să facă fotografie, da? Da. Uite acolo să vină. Mă, dar și noi să nu le... Așa, normalin?
Știi că l-am în brațe ca să arate și puiul, știi? Numai așa, e sub direcția mării. Mama, ce mare e! Ați făcut-o doar. E pe cea la braț. E în braț. Hai, mai păr! Ce? Român. Nu te vede capul la biș. Gata, hai, vreau și eu! Eu filmez, eu filmez. Vreau și eu! Numai puțin, numai așa. Filmez, eu filmez. Nu se vede capul la biș. Ia, gata? Mai un pic mai... Nu, nu, invers, mă. Invers, multă. Hai că aici. Aici. Dă mai de aia, hai așa, de asta. A ieșit, a ieșit. N-a ieșit bine. Ode! Nu e așa că înjuri. Anișoara! Numai mierda. Anișoara, ai la poză! Păi aproape bine. Hai una singură să-mi trebuie la copii. Hai, Deci nu hai. fii singur dacă vrei să faci singur pe el. Dă-mi încolo, dă-mi încolo. Da, sigur că să se facă la copii și să nu fie să nu zică că ești. Tu stai pe jură, Mărica, Anișoara! Hai, să te intră și eu. Mai păi și în ea. Am papia la 24 l-a terminat. Când noi ne bucăți. Băi, negri, băi, Mări să-i Că pe-n gură așa. Măcar la Insta, măcar la cel mai mare. băi,